Se apropie Crăciunul și Revelionul. Spiritul sărbătorilor de iarnă este din ce în ce mai aproape. Ca să se simtă acest lucru și mai bine, în fiecare an, conducerea satului Uzin are grijă ca în centrul satului să nu lipsească bradul frumos împodobit. Ideea de împodobire a platoului din fața comunității locale Uzin a pornit în urmă cu câțiva ani de la întreprinderea publică dilitară Banat, condusă de harnica directoare Nicolina Motorojescu. Ca și în fiecare an și anul acesta ne-am dat toată silința ca să fie centrul Uzdinului cel mai frumos din comuna Covacița. Împreună cu toate organizațiile și întreprinderile din Uzdin am dat silința ca să arate frumos. De la Muzeul Satului din Uzdin am primit o sanie care vrem să o aducem într-o stare foarte frumoasă ca copiii să poată să facă poze lângă ea și poze lângă bradul nostru din centru. Pe data de 23 decembrie, ca și în fiecare an, și anul acesta se va organiza un concert de colinde și în fiecare an se servește o țuică caldă, un vin cald, ca și crnați. Am dat toată silința ca fiecare an să facem rost de niște pachetuțe mai mici pentru cei mai mici să se bucure și ei de Moș Crăciun. De la an la an, în acțiunea de împodobire a localității Uzdin se încadrează tot mai multe instituții, organizații și asociații. Ne informează cu mândrie și noul primar al Uzdinului, Dorel Petroi. Comunitatea locală, cu ajutorul unor săteni care sunt de bunăvoință și vreau să facă Uzdinul nostru mai frumos, au luat parte toți să împodobim satul, să fie ca anul trecut, dar poate cât așa mai bine. Tradițional, la întâlnirea copiilor, are să fie puțin cârnați, ceai, vin cald și o să fie probabil și un scurt program, care sperăm că o să fie și câteva cadouri puse lângă sania. În ajun de sărbătoare, localnicii și oaspeții se întâlnesc aici, pe lângă bradul împodobit. Corul de copii de la Școala Generală Sfântul Gheorghe din Uzdin, ambele coruri ale Bisericii Ortodoxe Române, și cel de femei și cel de bărbați, se pregătesc din timp cu colinde pentru ca în seara de pințărei peste tot satul să răsune glasurile vesele ale colindătorilor.